venită ca să moară. Pentru ca oricine crede în El să-i dea toată casa lui, toate bogățiile lui. Așa spune. Pentru ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viața veșnică. Îți mulțumim, Iisuse scump! Cât de minunat și de simplu îți oferă viața veșnică. Foarte complicat, nu? Cine va crede în singurul Fiul al lui Dumnezeu. Am văzut oameni care au venit să ceară vindecare. Mulțime de oameni se țineau după Domnul Iisus cu scopul acesta. Am 6. Glorie Domnului. Una dintre fetițele mele, la vârsta de 2 ani, în planul lui Dumnezeu avea să se îmbolnăvească. Am apelat la resursele umane, medici, profesori, doctori, toate institutele din București, tot ce s-a numit medicină, n-a fost ușă să nu bat. Nu-L cunoșteam pe Domnul. Nu s-a găsit leacul bolii fetii mele. Timp de 16 ani, fata mea a fost supusă multor teste. Avea 24 de tăieturi la stânga, 24 de tăieturi la dreapta. Teste și teste din aer, din salivă și din toate celelalte. Oameni neputincioși n-au putut să descopere de ce suferă copilul meu. Au trecut ani, 16 ani. Viața copilului meu depindea de o singură pastilă. Vremuri comuniste nu că se găseau. Se procurau foarte grele. Cu pastila aceea trebuia să meargă la școală. Cu pastila aceea trebuia să se joace. Cu pastila aceea toată copilăria ei a depins de o singură pastilă. Dar era pe oare pastila sau era Iisus Domnul? Era mâna lui Dumnezeu. Ne-am obișnuit. 16 ani de zile ne-am resemnat. Ne-am epuizat resursele, relațiile. Cu timpul l-am cunoscut pe Domnul. La 6 luni, într-o seară binecuvântată, când aveam cea mai mare sărbătoare a noastră, trupul și sângele Domnului Iisus, au venit niște frați, niște lucrători din țară și a vorbit Domnul. Așa vorbește Domnul. Slăvit să fie numele Domnului. Aleluia. Domnul e prezent. Iată că în seara aceasta voi face o minune. Te veți vedea cu ochii voștri de carne. Cu care ochi? Dar ce, mai există altă pereche de ochi? Mai avem vreo pereche de ochi? Avem. Ne-a zestrat Domnul cu ochii aceia pe care putem să-L vedem. Apropo, fac o simplă paranteză. Oamenii au inventat tot felul de lucruri minunate și ați văzut experimentul lumii acum. Cât de măreț este. Dar lăsăm că ăsta e alt subiect. Au inventat telescopul. Cu telescopul cercetează galaxia, planetele, cele mai îndepărtate astre. Apoi au inventat microscopul. Cercetează celulele, tot felul de bacterii. Dar n-au putut să inventeze un aparat să-L vadă pe Dumnezeu. Dar dacă nu l-au inventat ei, l-a inventat Domnul. Vreți să aveți aparatul acesta? Îl găsiți în Matei 5 cu versetul 8.
Ferice de cei cu inima curată, că cei pot să-L vadă pe Dumnezeu. Fă-ți rost la aparatul ăsta astăzi ca să-L vezi pe Creatorul tău, slăvit să fie numele Lui.